Pandurii Târgu Jiu s-a reunit ieri la stadionul municipal și a demarat pregătirea pentru returul campionatului. Primul antrenament din 2015 a fost condus de noul staff tehnic, compus din Edi Iordănescu, antrenor principal, Alexandru Radu, antrenor secund, Ionuț Stelescu, preparator fizic și Bogdan Pârvu, antrenor cu portarii. A absentat motivat Elton și Erico da Silva, care au făcut joncțiunea cu lotul astăzi, Momcilovici, care a fost învoit pentru a petrece Crăciunul pe rit vechi, Parascheva Scristou și Andrei Șendroiu, în recuperare după operații. Noul antrenor principal al echipei Pandurii, Edi Iordănescu, a afirmat că era nerăbdător să înceapă munca la Târgu Jiu și și-a atenționat elevii că vrea de la ei altă față în returul ligii întâi. Aștept cu nerăbdare acest moment de reunirea lotului, al echipei, să ne apucăm de treabă. E o perioadă grea, sunt toți conștienți de asta. Sunt sigur că și băieții sunt conștienți și sunt nerăbdători să se pregătească ca să facem o figură frumoasă în retur, să ne ridicăm la nivelul așteptărilor pe care suporterii le au și să reparăm și ce n-a fost atât de bun în tur. Va fi un retur de foc, fiecare punct sunt sigur că se va câștiga greu, nu va fi ușor. Știți sistemul competițional, ce presupune pentru sezonul următor, retrogradează 6 echipe, nu mai ai timp de pași greșiți. Dorit de Rapid, mijlocașul Dan Nistor i-a asigurat pe suporterii că nu pleacă de la Târgu Jiu. Nu este nimic adevărat, nu m-a contactat absolut nimeni. Mai am 6 luni cu Panduri și o să-mi respect contractul până la bun sfârșit. Deci nu crezi în această variantă? Nu. Nu te-ar tenta? Nu. Ai lucrat din nou cu domnul Pustai? Nu, trebuie, am ceva de demonstrat aici și trebuie să-mi închei contractul și apoi vom vedea ce va fi. Aștept să urcăm cât mai sus în clasament, să nu mai stăm unde am fost până acum, să... acest loc urât. În programul gorjenilor a figurat astăzi un drum la Craiova pentru efectuarea vizitei medicale, iar luni se va pleca în primul cantonament al iernii, la Izvorani, dedicat pregătirii fizice.